Epilare definitivă laser de ultimă tehnologie. Aparatul nostru este ultra-performant, iar ședințele de epilare sunt realizate de către adevărați profesioniști. Te întrebi cum funcționează această tehnologie? Sigur și bine tolerat de piele. Laserul acționează până la nivelul rădăcinii firului de păr, pe care îl distruge prin fototermoliză, fără să afecteze țesutul înconjurător. Firele de păr aflate în faza de creștere vor fi eliminate, iar efectul se va observa la 2 săptămâni după prima ședință. Epilarea definitivă cu ajutorul laserului de tip dioda are o eficiență net superioară chiar și asupra firelor de păr fine, precum cele cu localizare facială, fiind utilizat pentru toate tipurile de păr din toate zonele corpului. De obicei sunt necesare între 6 și 10 ședințe, la care se adaugă tratamente de întreținere la intervale mai mari de timp. Scapă de părul nedorit printr-o metodă inovatoare